această seară o să vorbim despre o nouă porțiune, ca să spunem așa, a ființei noastre, a corpului nostru, și anume articulațiile. Și vom vorbi despre 3 produse: artrocubromeleină sub formă de pulbere, artrocubromeleină sub formă de capsule și artro fără bromeleină cu 3 componente, de fapt cele mai importante: algă, tămâie și gheara diavolului. Așa cum știți cu toții, ca să spun așa, și cu toții ne-am întâlnit măcar o dată cu o durere articulară și atunci am resimțit, să spunem așa, importanța sănătății acestei componente a organismului nostru care este articulația. Ce numim articulație? Numim acea porțiune din corpul nostru care face legătura dintre două componente osoase și care au ca și rol, în funcție de articulația respectivă, unirea celor două componente osoase și mobilitatea celor două componente osoase. Avem, de exemplu, articulații imobile care unesc două suprafețe osoase, dar nu se mișcă, cum sunt, de exemplu, articulațiile oaselor capului. Deci noi avem anumite porțiuni, osul frontal, temporal, occipital și așa mai departe. Aceste oase ale capului sunt unite între ele, dar nu se mișcă, da? Nu se mișcă o bucată a capului față de cealaltă, din fericire. Cutia craniană rămâne intactă. Acestea sunt articulațiile mobile, dar noi vom vorbi în special despre articulațiile mobile și semimobile. Acestea sunt articulații care sunt mai predispuse către suferințe, ca să spunem așa, către apariția anumitor probleme. Gândiți-vă la articulație ca o structură care, cum să vă descriu mai ușor, atunci când, de exemplu, vrem să unim două piese, noi punem o anumită substanță care să le unească. Dacă vrem ca acele două piese să fie mobile, atunci noi punem o altă piesă între ele care să le confere mobilitate. Un rulment, eu știu ce, orice altceva v-ați gândi. Ei, gândiți-vă că în organismul nostru aceste două piese, ca să dea mobilitate față de ele, are nevoie de niște structuri oarecum elastice care să le permită mișcările în toate axele, ca să spunem așa, și mai mult decât atât, această mișcare totuși să fie limitată într-o anumită măsură, astfel încât să nu se rupă. Pentru că dacă articulația respectivă trece peste o anumită limită a mobilității, atunci ea se poate rupe. Și atunci structura trebuie să fie suficient de elastică, dar în același timp suficient de fermă cât să nu se rupă. Mai mult decât atât, inserțiile acestei articulații sau acestei structuri care leagă cele două componente trebuie să fie suficient de puternice, astfel încât să nu se desprindă când solicităm aceasta, deci să nu se desprindă când se depărtează
sau se forțează articulația, dar în același timp această structură trebuie să fie astfel făcută încât nici presiunea una asupra celelalte să nu se realizeze peste o anumită limită. Și astfel, ajungem de fapt că articulația este o structură foarte complexă care implică mușchiul ce deservește, ca să spunem, cele două componente, tendonul sau inserția mușchiului respectiv pe componentele respective, tendonul care trece de la o componentă la cealaltă, deci există tendonul mușchiului care deservește componenta, există tendonul sau articulația, ca să spunem așa, tendonul articular, care trece de la o componentă la alta, apoi există așa numitele burse, ca să zic, sau teci sinoviale care sunt ca niște pernuțe cu lichid care sunt între cele două componente, ca atunci când se apropie una de cealaltă prin presiune, aceste pernuțe să amortizeze această presiune, să permită apropierea, dar nu atingerea, ca să spunem așa. Cu alte cuvinte, e ca și cum acele pernuțe, ca atunci când, de exemplu, folosiți o pernă și dormiți cu capul pe ea. Ce face? Perna se modifică ca și structură, nu stați cu capul pe pat, stați cu capul pe materialul care există în pernă, cum ar veni penele respective sau din ce e făcută perna. Deci permite apropierea celor două suprafețe, cum este capul noastră de pat, dar nu stați cu capul pe pat, ci stați cu capul tot pe pernă. Și masa care există în perna respectivă se duce oarecum în lateral ca să permită capului să își ia forma respectivă în forma pernei. Deci, articulația noastră sau structura articulară depinde de mușchiul care ajunge până la nivelul articulației și care deservește mușchii care deservesc aceste două segmente, tendoanele care sunt asociate lor, de care sunt prinși acești mușchi către aceste două elemente, deci mușchiul, tendonul cu care se termină mușchiul și se prinde de componenta respectivă, articulațiile care trec de la unul la altul, aceste pernuțe care amortizează șocul respectiv, componentele articulare care poate fi, de exemplu, meniscul de la genunchi sau discul intervertebral, care completează această articulație, pentru că acel disc are ca și rol, pentru că articulația genunchiului fiind foarte complexă, de acel disc, de acea substanță, discul de la nivelul articulației patela, se numește, de ea se prind aceste articulații ca să poată să realizeze o mișcare foarte complexă. Putem să înduim genunchiul și să aducem piciorul peste coapsa de gambă. Deci, avem mușchiul, tendonul lui, avem cartilajul care leagă cele două articulații, cele două componente, scuze. Avem, în cazul genunchiului, de-a patra componentă, ca să spunem așa, discul respectiv de la nivelul genunchiului sau discul intervertebral, unde se apasă cele două vertebre. Avem pernuțele care amortizează șocul, avem lichidul din interiorul pernuțelor și avem și o teacă care învelește toată această articulație, încât ea, de fapt, reprezintă o entitate separată de restul corpului, ca și structură internă. E ca și cum, de exemplu, vă spuneam că creierul
este învelit într-o foiță, ca să spunem așa, care îl separă de restul corpului. Ficatul este învelit într-o foiță care îl separă de restul corpului. Inima, de exemplu, este învelită într-o foiță care îl separă de restul corpului și în interior, între foița respectivă și inimă, există un lichid, ca să spunem așa, care asigură mișcarea inimii față de restul organismului fără să frece de alte organe. Plămânul este învelit de o foiță, astfel încât există foița care acoperă chiar plămânul, lichid în jurul plămânului și încă o foiță în jurul lichidului care acoperă plămânul, astfel încât plămânul, când se mărește și se contractă, această mișcare să se realizeze în acest spațiu lichidian, ca să spunem așa, specific doar plămânului. Deci lichidul respectiv nu se duce în abdomen, ci el rămâne doar în jurul plămânului, astfel încât el să se poată mișca într-un mediu specific lui, în care să nu comunice cu celelalte medii pentru a nu trece anumite structuri, anumite chiar bacterii sau virusuri din zona abdominală, zona pulmonară, pentru că aici e celularitate diferită, cu apărare diferită. Și atunci, noi avem un plămân care este cumva, din punct de vedere anatomic, într-o secțiune a lui și acolo își desfășoară activitatea. Evident că el este conex cu artere, vene, limfatice, nervi și așa mai departe, cu restul organismului, ca să poată comunica și lucra la unison cu întregul organism, dar el este într-o cavitate separată de celelalte structuri. Inima este într-o cavitate separată de celelalte structuri. Creierul este într-o cavitate separată de celelalte structuri. Abdomenul, da, este separat de restul structurii. Comunică, evident, fiecare prin, vă spuneam, structurile venoase, arteriale, limfatice, nervoase, unul cu celălalt, dar, și evident, prin intermediul sângelui, dar au cavități separate. Și articulațiile sunt la fel, sunt niște cavități separate prin care, unde își desfășoară activitatea, comunică, evident, prin nervi, vase și vase limfatice, comunică cu restul organismului, dar este o cavitate închisă, ca să spunem așa, din această perspectivă. Deci există o membrană care îmbracă activitatea și în interiorul ei găsim lichidul sinovial, bursa sinovială, articulațiile respective, adică fibrele articulare respective, găsim, ar veni osul genunchiului, ca să spunem așa, patela, găsim acolo, sau discule intervertebrale la nivelul articulației coloanei vertebrale. Deci, atunci când vorbim de articulație, nu vorbim doar de cartilajele alea care se duc acolo și țin articulația legată și care conferă mobilitate. Și noi vorbim de mușchi respectivi, cu inserțiile tendoanelor de la nivelul articulației, de cartilajul respectiv articular, de lichidul sinovial care există acolo în tot acel mediu, de capsula articulației respective. Deci, articulația este foarte complexă. Nu este o structură, nu știu, să vă dau o balamat de la ușă, ca să spunem așa, nu știu ce să vă dau un alt exemplu, care e tot o articulație, teoretic este articulația ușii, prin care ea se mișcă, dar în cazul organismului este cu mult mai complex. De altfel, articulație, vedeți că se folosește inclusiv în limba română, a articula un verb, sau ce înseamnă? A articula înseamnă a modifica, a mobiliza, a mișca. Cineva care este articulat, se folosește această expresie, înseamnă că este mobil. Cu alte cuvinte, rolul principal al articulațiilor este aceea de a conferi mobilitate
a unui segment față de celălalt segment. Există articulații fixe, cum vă spuneam, la nivelul oaselor cranului, unde acolo nu este nevoie să se miște cele două componente, cele două oase care sunt prinse una de cealaltă prin intermediul articulației. Dar, de exemplu, la nivelul coloanei, noi avem nevoie de o anumită mobilitate. Atunci când, datorită vârstei și mulțul altor factori, inclusiv alimentație și alte componente, această articulație la nivelul coloanei devine rigidă, noi nu mai putem să ne aplecăm cum trebuie, nu mai putem să ne întoarcem pe o parte, nu mai putem să facem diverse mișcări. De ce? Pentru că acea articulație, devenind rigidă, s-a osificat, ca să spunem așa, și atunci devenim nearticulați, neflexibili în zona respectivă. Nu mai spun la nivelul mâinilor. Deci dacă eu nu pot să articulez, da, falangele, atunci evident că nu o să pot să îndoi degetele. Și sunt afecțiuni articulare care nu ne mai permit să închidem mâna, să îndoim degetele. Sau la nivelul brațului, sau la nivelul picioarelor, și la nivelul umerilor, și așa mai departe, inclusiv la nivelul coastelor, și acestea se mișcă, sunt articulații care leagă sternul de coaste și prin care putem să respirăm. Dacă acestea se osifică, cum se spune în popor, dacă aceste articulații ale coastelor se rigidizează și devin imobile, atunci cutia toracică nu mai poate să se dilate și când avem nevoie să respirăm mai amplu, nu se realizează procesul de respirație. Dacă umărul începe articulația umărului începe să sufere, nu o să putem să ridicăm mâna, nu putem să ne scărpinăm în cap, nu putem să ne îmbrăcăm și așa mai departe. Șoldurile cele mai afectate, din păcate, sunt articulațiile șoldurilor și ale genunchilor, pentru că ele sunt cele mai solicitate. De ce sunt solicitate? Pentru că, de exemplu, articulația genunchiului, să știți că este printre cea mai solicitată articulație din întregul organism. De ce? Pentru că ea suportă greutatea corpului. Ea suportă o greutate de 10 ori mai mare decât altă articulație. Pentru că ea ne ține întregul organism. Și de aceea una din cauzele îmbolnăvirii, suferinței articulare a genunchiului este excesul de greutate. În momentul în care începem să punem pe noi, cum se zice, din ce în ce mai mult și creștem în greutate, prima componentă a organismului nostru care este afectată, să știți că este articulația genunchiului. Și apoi inima, ficatul și altele. Dar prima este genunchiul. Gândiți-vă că noi când stăm în picioare, cea care ne susține întreaga greutatea corpului este articulația de la nivelul labei piciorului, dar acolo este un alt tip de articulație, este mult mai presiunea care se realizează asupra ei este mai mică, pentru că marea majoritate a presiunii greutății corporale este preluată de către genunchi. Și de aceea, la persoanele care au o greutate corporală, sunt supraponderală, cum se spune, prima articulație care începe să dea semne de oboseală este articulația genunchiului. Apoi este articulația șoldului și ea preia din greutatea corpului, dar într-o măsură mai mică. Cea mai suferindă în acest caz este articulația genunchiului. De aceea, de multe ori, când este întrebat medicul ce să fac, mă dor genunchii, ce să fac, primul lucru întreabă ce greutate ai și, în cazul în care este o greutate mai mare decât ar trebui, prima recomandare este scăderea greutății corporale, pentru că e o chestie pur mecanică. Gândiți-vă că este o componentă, care e articulația piciorului, femurul, peste care vine o altă componentă, care e articulația coapsei, invers, e mai ușor așa. Deci este tibia cu peroneul care este jos, la nivelul gambei, femurul care este de deasupra și această articulație susține întreaga greutate a corpului.
Aici avem mușchii de la nivelul coapsei, avem mușchii de la nivelul tibiei, avem ligamentele respective de la nivelul coapsei, ligamentele de la nivelul tibiei și peroneului avem cartilajul care ține unite aceste două oase, sau, sunt trei, da, ține unite acest complex de oase. Avem pernuțele care sunt între aceste două articulații și care atunci când noi ne ridicăm în picioare sunt presate și nu permit acestor două oase să se atingă, pentru că altfel ne-ar durea cumplit. Există lichidul din interiorul acestor articulații, există capsula care acoperă articulația respectivă și, evident, rotula, cum se numește, de care sunt prinse articulațiile ca să existe această mobilitate, pentru că noi, articulația asta, atât de complexă este, uitați, mișcarea este până se unesc cele două părți unite în articulație. Gamba se unește cu coapsa atunci când stăm în poziția turcește sau știu ce poziție în care ne aducem picioarele sub noi. Deci, întreaga greutate vine de sus și se așează pe această articulație care noi trebuie să stăm în picioare drept, nu ne se duc picioarele așa datorită greutății. Când această articulație slăbește, de multe ori sunt pacienți care vin și spun, simt că îmi fuge genunchiul. De ce? Pentru că nu mai există această forță de susținere. Ce dă viabilitatea acestei articulații? Deci știți că un rol important au inclusiv mușchii, care se unesc la nivelul acestei articulații cu tendoanele respective ale lor, care întăresc, de fapt, articulația. O metodă foarte bună de a păstra o articulație viabilă și cât mai rezistentă și cât mai funcțională, ca să spunem așa, este aceea de a ne întări musculatura ce duce la acele articulații. Cu cât acești mușchi sunt mai bine reprezentați și funcționali, cu atât tendoanele lor care intră la nivelul articulațiilor vor fi mai bine reprezentate, mai fiziologic sănătoase și vor atenua din șocul respectiv și vor prelua din presiunea care există pe articulația respectivă. Cu cât mușchii sunt mai atrofiați, cu atât osul se duce pe os și nu are cine să preia această suprasarcină. De aceea este foarte important să avem o dezvoltare a musculaturii normale, fiziologice. Și cel mai des întâlnit, ca să spunem așa, sau cea mai des întâlnită problemă a musculaturii nedezvoltate, să știți că o găsim la nivelul coloanei vertebrale. Când noi nu avem mușchi paravertebrale, nu contează cum se numesc, de-a lungul coloanei vertebrale nu sunt bine dezvoltați, atunci articulațiile respective de la nivelul coloanei sunt suferinde aceste articulații. De ce? Pentru că mușchii respectivi care ar trebui să susțină și să preia din presiunea care se realizează la nivelul coloanei, pentru că gândiți-vă când noi stăm în picioare sau când stăm în poziție verticală, pe zona de lombară, ca să spunem așa, presează greutatea întregului trunchi. Și atunci avem nevoie de acești mușchi care sunt la nivelul coloanei de o parte și de alta, ca să mențină și să preia din tensiunea coloanei respective. De aceea, de multe ori, o metodă terapeutică foarte bine atunci când e vorba de anumite dureri de la nivelul coloanei vertebrale, este să ne întărim mușchii. Mușchii de la nivelul spatelui, pentru că aceștia vor întări articulația, ca să spunem așa, o vor face mai puternică și vor prelua din tensiunea de la nivelul articulațiilor respective. Vrem să avem genunchi sănătoși, trebuie să dezvoltăm mușchii de la picioare, nu trebuie să fim halterofili sau culturiști, dar este suficient să fie dezvoltați în mod armonios acești mușchi pentru a susține și a ajuta articulația genunchiului. Coapse, umeri și așa mai departe. Deci, cu alte cuvinte, o metodă, o
componentă importantă în susținerea articulației sunt chiar mușchii care se înserează la nivelul articulației respective. O altă componentă care e importantă este sănătatea evidentă a cartilajului care unește acele articulații. În momentul în care noi nu venim cu, apropo, cele 4 componente de care tot vă vorbesc de atâta timp, să știți că cartilajul de la nivelul articulațiilor trebuie hrănit. Deci trebuie ca la nivelul lui să ajungă anumite substanțe care să-l hrănească și să-și facă activitatea respectivă. Să-l mențină elastic, să-l mențină tânăr, ca să spunem așa, și în activitate, deci cu alte cuvinte, să-l ajute în procesul de regenerare, pentru că articulațiile respective, țesutul articular, cartilajul respectiv, nu este același ca atunci când eram copii, ci el se modifică conform ratei celulare de la nivelul articulației respective de fiecare dată. Așa cum fiecare celulă în organismul nostru se regenerează, inclusiv țesutul la nivelul articulațiilor se regenerează, cartilajul respectiv. Ca el să se regenereze, e necesar ca acele celule să primească anumite structuri, anumite substanțe și anumite informații. Deci, cu alte cuvinte, inclusiv articulația are nevoie să fie hrănită cu substanțele necesare articulației și hrănirea, să știți că se face foarte mult prin intermediul lichidului sinovial. Cu alte cuvinte, acest lichid care este în permanență acolo și care își modifică structura și compoziția în funcție de ce aduce sângele la nivelul respectiv, de ce ia sângele de la nivelul respectiv, care și are loc inclusiv procesul de detoxifiere. Cu alte cuvinte, noi mâncăm anumite substanțe, așa cum vă spuneam, ele intră în procesul de digestie, aceste substanțe se separă în substanțe nutritive și substanțe reziduale, substanțe nutritive intră la nivelul în sânge, după care sângele se duce la nivelul întregului organism, inclusiv la nivelul articulațiilor. Și sângele cu calitatea respectivă ajunge la nivelul articulației, hrănește articulația cu ceea ce conține sângele, da? Că la articulație nu vine un alt sânge, vine sângele cu care circulă prin organism și care conține substanțele pe care noi le-am mâncat sau emoțiile pe care noi le-am avut sau gândurile pe care noi le-am avut. Deci, cu alte cuvinte, sângele care circulă prin organism trece și la articulații. Dacă noi am mâncat lucruri deloc bune și am încărcat sângele cu substanțe care nu sunt hrănitoare sau chiar cu prea multe substanțe toxice, acestea ajung inclusiv la nivelul articulațiilor. Și vine sângele la nivelul articulațiilor și în loc să hrănească 100% cu substanțele de care articulația are nevoie, hrănește 60% articulația cu substanțe nutritive, 40% aduce substanțele alea nehrănitoare. Și atunci, pe lângă faptul că articulația se hrănește mai puțin decât ar trebui, cu alte cuvinte, nu primește toate substanțele de care are nevoie, e ca și cum dumneavoastră primiți 60% salar și restul apostrofare, ca să spunem așa, sau scandal de la șeful. Ele primesc doar o parte din substanțele de care au nevoie, se hrănesc cu acele substanțe, dar 40% vin substanțe care ce fac? Le îngreunează activitatea. Cum vă mai dădeam exemplu, sacul de nisip în spate. Și atunci aceste substanțe toxice vin și pun presiune pe cartilajul articular, pe toată structura articulară și în loc ca ea să fie liberă, să se miște și să-și facă exact flexibilitatea, funcția în funcție de articulație respectivă, ea începe nu mai are loc să se întoarcă cum ar veni.
Adică e ca și cum în loc ca dumneavoastră să înnotați într-un bazin cu apă, înnotați într-un bazin cu miere. Cum vă mișcați într-un mediu cu miere? Cu cât densitatea apei respective începe să crească din ce în ce mai mult, cu atât mișcarea noastră devine din ce în ce mai greoaie, cu efort și la un moment dat obosiți și nu mai puteți să înaintați. E cam așa e și cu articulația. Dacă noi nu aducem substanțele de care are nevoie și îl mai și înfometăm, cu alte cuvinte, înfometăm articulația pentru că nu îi dăm substanțele de care are nevoie, mai mult decât atât, mediul articular îl îngreunăm, îl facem din ce în ce mai viscos, atunci mișcarea devine și mai grea și mai mult decât atât, neaducându-i substanțele, toate substanțele de care are nevoie, nu o să se poată regenera la fel de bine, așa cum ar trebui, și atunci celulele respective devin din ce în ce mai bătrâne sau din ce în ce mai mult din ele devin îmbătrânite și atunci funcționalitatea evident că este diferită. Cartilajul respectiv, care să zicem că avea grosimea unui deget, unul din cartilaje, venim cu aceste substanțe care îl hrănesc mai puțin, el ce face? Începe să slăbească ca un om. Dacă nu îi dai să mănânce suficient, el ce face? Începe să slăbească. Ei, dacă noi nu îi dăm suficiente substanțe acelui cartilaj, acelei articulații, atunci cartilajul respectiv începe să slăbească, cu alte cuvinte, se subțiază din ce în ce mai mult. Ce înseamnă o subțiere din ce în ce mai mult? Funcția lui scade. Mobilitatea este din ce în ce mai mică și pentru că cartilajul respectiv este subțire, dar și pentru că noi am adus substanțe care au făcut ca mediul respectiv să fie din ce în ce mai viscos. Mai mult decât atât, lichidul sinovial, dacă nu este hrănit cu substanțe nutritive care să hrănească la rândul lui articulația, el devine din ce în ce mai puțin, deci se subțiază inclusiv pernuțele respective care au rolul de a amortiza șocurile respective și una este să dormi cu capul pe o pernă plină de puf și de pene și să fie generoasă și să poți să te afunzi în ea, să-ți amortizeze căderea capului când te-a luat somnul și nu mai poți să ții ochii deschiși. Și alta este să, în loc de pernă, să primiți doar fața de pernă și când ați așezat capul pe pat, aveți senzația că ați dat cu capul de ceva, pentru că nu are cine să amortizeze șocul respectiv și capul dumneavoastră se duce să lovește direct de saltea. Deci, cu cât noi aducem la nivelul cartilajului, la nivelul articulației, substanțele necesare, hrănitoare, cu atât perna noastră, ca să spunem așa, ușor, este mai pufoasă și mai bună și mai confortabilă și își face treaba, articulația este mai flexibilă și mai mobilă, cu cât noi aducem mai puține substanțe nutritive, cu atât perna scade în dimensiune și ajungem să ne punem capul doar pe fața de pernă, uneori chiar și aia dispare și atunci apare senzația extrem de dureroasă și am întâlnit multe persoane care, chiar asta este expresia, că freacă os pe os. Deci nu mai există nimic între cele două componente osoase și atunci oasele vin una peste cealaltă și vă spun, durerea este cumplită, de aceea persoanele respective nici nu se deplasează pentru că nu au cum. În momentul în care se ridică și osul respectiv ar trebui să apese pe celălalt, neavând nicio protecție, neavând niciun sistem de tampon, durerea este îngrozitoare. Și vă spun, persoanele respective stau în pat, li se aduce mâncare, le se face totul în jur, ele nu se pot deplasa. Durerea pe care o resimt numai și să meargă la baie este cumplită. De ce? Pentru că la nivelul articulației respective, structura nu a fost hrănită, pentru că noi trebuie să venim și să hrănim întreaga structură.
să hrănim cartilajul, să hrănim lichidul, să hrănim pernuțele respective. Nu numai că nu le-am hrănit cu ce trebuie, dar am adus și substanțe care ce au făcut? Au început să crească viscozitatea lichidului respectiv și atunci articulația a început să se miște din ce în ce mai greu, mobilitatea a fost din ce în ce mai mare. Viscozitatea respectivă a făcut ca funcționalitatea pernuțelor să nu mai fie la fel de eficientă și să apară durerea. Mai mult decât atât, am adus substanțe la nivelul respectiv care au precipitat. Și ce au făcut? Au început să facă acele ciocuri, cum se numesc în popor, acele acumulări de calciu sau de diversi oxalați, care, ca și cum să vă dau un exemplu, atunci când vreți să deschideți ușa, e ceva care se interpune și în loc ca articulația să se mobilizeze în toată dimensiunea ei, se fragmentează. Și mai mult decât atât, ciocul respectiv apasă peste celălalt element și determină o durere foarte mare. Sunt, de exemplu, ciocuri la nivelul coloanei vertebrale, acolo se fac de obicei, care efectiv nu permite mobilizarea acelui element, pentru că durerea este foarte mare. Ciocuri la nivelul picioarelor, la fel. Nu poți efectiv să mobilizezi acea articulație, pentru că în momentul în care acea structură foarte densă, ciocul care s-a creat, când se atinge de cealaltă structură osoasă, durerea este cumplită. De altfel, sunt niște studii care au făcut măsurători cu privire la intensitatea și amplitudinea durerilor în corp. Și se spune că, cercetătorii spun, că cea mai mare durere este, văd că sunt anumite întrebări. Aș vrea să le... Ok. Vă spuneam de durere. Și studiile respective au arătat așa, că pe primul loc, cea mai mare durere pe care o suportă organismul nostru este durerea la naștere. Asta este străină nouă bărbaților. De altfel se fac foarte multe glume și se zice că dacă bărbatul ar trebui să nască, el n-ar rezista la o astfel de durere. Nu este chiar așa, dar într-adevăr, studiile au arătat că dacă colul uterin nu este pregătit de dinainte, durerea care apare la naștere într-adevăr este foarte mare. A doua, ca intensitate, sunt de fapt două dureri, cam pe același loc, și anume durerea de dinți și durerea de oase. De aceea vă spun că față de alte dureri ale ficatului, ale rinichiului, ale plămânului, ale eu știu ce altceva, durerea osoasă ocupă un loc foarte, foarte important. De aceea este important să avem mare grijă și să ne păstrăm sănătoși, pentru că, vă spun, nu e o durere drăguță. Chiar vă spun din experiență, am avut un episod în care am exagerat cu căratul anumitor greutăți o perioadă de timp, nu am fost atent și la un moment dat, știți cum se petrece, cel de sus vine și zice: vezi că e cam mult. Și zice: nu, lasă că ducem, suntem puternici. Și vine și îți mai zice odată: vezi că e cam mult. Și zici: bine, bine, lasă că rezolvăm. Și atunci când vede că noi nu plecăm urechea, vine așa un pic conform acțiunilor noastre și ne dă o durere de aia care, cum se spune, ne taie, ne ține la pat vreo zi, două, în care nu știm ce să mai facem ca să trecem peste.
Și dacă trecem peste și nu ne aducem aminte, ne mai dă o dată. De aceea vă spun că am trecut și eu printr-un episod ăsta în care am exagerat și durerea care a apărut ulterior la nivelul coloanei nu vă doresc. Probabil că unii ați experimentat-o, din păcate, dar este cumplită. De ce? Pentru că, așa cum vă spuneam, este a doua durere ca intensitate din corp foarte mare. Și revenind la articulație, e foarte important ca articulația să fie hrănită cu acele substanțe de care are nevoie în cantitatea de care are nevoie. Că da, noi să spunem că îi dăm calciu sau siliciu de care ea are nevoie. Să-i dau exemplu la două componente, ele sunt mult mai multe. Dar dacă nu îi dăm în cantitatea de care are nevoie, atunci evident că slăbește acea articulație. Dacă îi dăm substanțele de care are nevoie, dar într-o cantitate mai mare, și acele substanțe sunt anorganice, atunci ele vor avea tendința să se acumuleze la nivelul articulațiilor respective și să genereze fie o viscozitate mai mare a lichidului respectiv și atunci o mobilitate mai mică, o suprasarcină pe articulație, sau poate să determine apariția celor ciocuri, ca să spunem așa, că e mai ușor de înțeles. Și atunci apar alte probleme. De aceea e foarte important să hrănim articulațiile cu tot ce au nevoie și dacă se poate cât mai natural, pentru că dacă, de exemplu, aducem calciu mai mult decât are nevoie articulația în ziua respectivă și acel calciu este natural, atunci articulația își va lua exact cât are nevoie, ce nu are nevoie drenează și dă mai departe. Dacă noi aducem calciu anorganic mai mult decât ar trebui pentru articulația respectivă în acea zi, atunci surplusul se va strădui organismul să-l dea afară și dacă nu reușește, rămâne acolo și apar probleme. Deci, în primul rând, trebuie să hrănim cu toate substanțele de care are nevoie, nu jumătate din ele, adică dacă este o listă de 15 substanțe care au nevoie articulațiile, să le dăm pe toate 15, nu doar 7 din ele. Cantitatea fiecărei substanțe trebuie să fie exact cât are nevoie articulația respectivă. Din păcate, noi nu avem același consum, ca să spunem așa, în ghilimele, în fiecare zi pentru articulațiile noastre. În sensul că noi nu facem aceleași tipuri de mișcări cu aceeași intensitate, cu aceeași durată în fiecare zi. Cu excepția poate a unor persoane care doar se mișcă până la frigider și înapoi, până la baie și înapoi. Atunci mișcările sunt constante și cu aceeași intensitate și poate cu aceeași durată. Dar noi nu facem parte din această categorie, sper. Și atunci, într-o zi mergem mai mult, într-o zi mergem mai puțin. Într-o zi mergem pe jos la serviciu, într-o zi nu, într-o zi vrem să urcăm fără lift, într-o zi mergem cu liftul, într-o zi facem și anumite exerciții suplimentare, lucru care ar trebui făcut zilnic, și acele exerciții suplimentare nefiind în acea zi, în fiecare zi aceleași, evident că mișcările sunt diferite. Alteori ne mai ducem în vacanțe pe la schi sau la not sau eu știu ce alt sport facem care solicită și mai mult articulațiile diferit față de normal. Și tot așa. Deci, cu alte cuvinte, neavând o constanță în durata, amplitudinea și frecvența acelor mișcări, evident că și aportul sau necesitatea acelei articulații este diferită. Dacă noi alimentăm cu aceeași cantitate de substanțe și nu multe dintre ele organice articulațiile, noi putem să creăm un exces la un moment dat sau o lipsă, pentru că fluctuația frecvenței mișcării respective este diferită sau amplitudine. Și atunci, ceea ce noi trebuie să facem este să aducem cât mai mult posibil
substanțe organice care să hrănească articulația și aceste substanțe organice pot acoperi necesarul și, cum spuneam, dacă este ceva în exces, nu e o problemă pentru că se dă afară. Apoi, articulația trebuie drenată. Nu este un bazin închis în care pui apă și îl lași acolo de când te-ai născut și până pleci pe lumea cealaltă. Nu, ea este o articulație, ca să spunem așa, deschisă pentru a primi și pentru a elimina. Deci, cu alte cuvinte, noi trebuie să venim și să reînnoim de fiecare dată structura respectivă, articulară, și să drenăm. Aducem substanțe nutritive, se realizează procesele respective la nivelul articulației, se hrănește și așa mai departe, dar se și detoxifică. Cu alte cuvinte, se elimină din articulații substanțele reziduale care se generează în timpul proceselor de mișcare, ca să spunem așa, atunci când sunt folosite articulațiile. Să știți că dacă stați în picioare, de exemplu, și doar stați în picioare o oră, atunci articulația respectivă muncește. Ea nu este în repaus. În repaus o articulație este când vă odihniți. Dacă nu o folosiți, pentru că în timpul somnului noi nu suntem ca scândura, ci ne mișcăm, inclusiv în timpul somnului. Deci, cu alte cuvinte, noi folosim, de fapt, articulațiile inclusiv în timpul somnului. Repet, trebuie hrănită cu cât are necesar, cu cât este necesar articulația respectivă și ea trebuie detoxifiată în funcție de activitatea ei, că atunci când activitatea este mai intensă, evident că vor rezulta anumite substanțe, produși reziduale ai proceselor respective mai mulți și este și în funcție de ce substanțe aducem. Că dacă pe lângă substanțele reziduale, pe lângă substanțele nutritive pentru articulația respectivă, noi aducem și substanțe reziduale, evident că acele trebuie eliminate împreună cu produsii care rezultă în urma activității acelei articulații. Și atunci, clar, e nevoie de un sistem de drenaj al articulației respective. Dacă acel sistem de drenaj nu funcționează cum trebuie, atunci articulația tinde să se încarce cu substanțe reziduale care la început vor crea o viscozitate a mediului respectiv mai mare, după aia va crea o sarcină pe cartilajul respectiv și pe articulații, va crea o suprasarcină pe acele pernuțe tampon, cum vă spuneam, care amortizează din șocul celor două elemente care se combină, vor duce la o modificare inclusiv a procesului de regenerare și așa mai departe. Deci e foarte important și cum hrănim, dar și cum detoxifiem articulația respectivă. Este foarte important în același timp ca procesul de regenerare să se realizeze exact în parametrii de care are nevoie articulația respectivă. Că dacă se regenerează mult prea lent, atunci evident că începe să se subțieze articulația respectivă, pentru că celulele care ar trebui să se refacă și să reîntregească cartilajul respectiv nu se mai fac și cartilajul începe să se subțieze din ce în ce mai mult și ajungem la acea situație în care cartilajul dispare, se topește și ne trezim că avem, cum se zice, lipsa acelei articulații și avem compresia celor două elemente a oaselor respective. Și evident că, nu în ultimul rând, de multe ori chiar este pus pe primul loc, procesul de apărare a acelor articulații, pentru că de multe ori la nivelul articulațiilor sunt așa numitele bacterii care determină procese inflamatoare
procese dureroase, ca să spunem așa, uneori cu croșeață, durere, umflarea, ca să spunem așa, acumularea de lichid în exces la nivelul articulației respective, datorită activității, influenței acestei bacterii, celor bacterii de la nivelul articulațiilor. Deci, așa cum vă spuneam, articulația are nevoie să o hrănim, are nevoie să o drenăm, să o detoxifiem, are nevoie să o regenerăm și are nevoie să o apărăm. E foarte important, inclusiv acest proces de apărare, este foarte important, că dacă apare o inflamație la nivelul respectiv, datorită unei bacterii, acea inflamație, acea bacterie va mânca din cartilaj și ni-l subțiază, ni-l termină. Uneori chiar ne poate mânca atât de mult încât să rupă unele din cartilajele respective și articulația să nu mai funcționeze. Să nu putem să ne ținem echilibru, să nu putem să îndoim piciorul respectiv sau să îndoim coapsa sau să îndoim nu știu ce alt element, cotul, umărul. De ce? Pentru că bacteria respectivă a venit și a început să realizeze o distrucție a cartilajului, modifică inclusiv compoziția lichidului sinovial din interior, modifică absorpția elementelor nutritive, modifică drenajul din zona respectivă. Deci face mari ravagii. De aceea e foarte important inclusiv acest proces de apărare la nivelul articulației. Eu cred că acestea au fost elementele importante despre articulații. Vi le-am prezentat ca să înțelegeți în mare cam ce înseamnă o articulație și așa cum ați văzut de la începuturilor, nu degeaba v-am bătut la cap de atâta timp pentru cele 4 componente care există în organismul nostru și pe care vedeți că ele de fapt se regăsesc în întreaga structură, deci hrănire, detoxifiere, regenerare și imunitate, apărare, nu se realizează doar la nivelul ficatului sau al inicului sau a plămânului sau inimii, ci se realizează de fapt în întregul organism. Aceste 4 elemente se regăsesc în fiecare colțișor, ca să spunem așa, al organismului nostru și sunt reprezentative, ele evident că sunt mult mai multe, dar sunt reprezentative pentru fiecare părticică din acest angrenaj atât de complex al organismului nostru. Ceea ce, cunoscând aceste elemente, am urmărit să punem în compoziția acestor produse, artro cu bromelaină, pulbere și capsule și artro fără bromelaină, astfel încât ceea ce fac de fapt aceste produse cu o anumită specificitate pentru fiecare este să asigure cele 4 elemente la nivelul articulației. De exemplu, alga calcaroasă, care vă spuneam că are 70 de componente. Este o substanță foarte complexă. Eu m-am bucurat foarte mult când am reușit să facem rost de ea, pentru că este o sursă naturală de elemente extrem de importante organismului. Foarte, foarte, foarte importante. De aceea am o regăsiți în mai multe produse, pentru că acele 70 de elemente, unele sunt bune pentru articulații, unele sunt bune pentru inimă, unele sunt bune pentru vitalizare, unele sunt bune pentru regenerare, unele sunt... Și regăsim, de fapt, în alga calcaroasă elemente care se adresează sau sunt indicate în întreaga noastră structură. Și evident că aici avem alga calcaroasă cu 33% calciu, deci o componentă foarte importantă în rolul de hrănire a articulațiilor. Are siliciu, are multe altele care sunt extrem de hrănitoare pentru articulații, dar nu determină doar asta, are și acele substanțe care sunt de fapt catalizatori, cum vă mai spuneam,
o substanță A se transformă într-o substanță B sub acțiunea unei substanțe C care catalizează și coordonează transformarea substanței A în substanțe B. Alga calcaroasă are acești catalizatori care facilitează transformarea anumitor substanțe, inclusiv la nivelul articulațiilor, pentru ca acestea să fie folosite de către articulație și să-și poată desfășura activitatea. Are inclusiv substanțe care, în asociere, de exemplu, cu turmericul, realizează procesul de detoxifiere și aici turmericul este de elecție, ca să spunem așa, la nivelul articulațiilor. De altfel, atunci când l-am cunoscut prima dată în India, turmericul, indicația princeps a lui era la nivel articular. Și primele studii care s-au făcut pe turmeric au fost pe acțiunea turmericului asupra articulațiilor. Pentru că este extraordinar de eficient. De ce? Turmericul hrănește articulațiile, turmericul detoxifică articulațiile și este printre puținele care detoxifică articulațiile atât de eficient. Turmericul ajută în procesul de regenerare și de altfel este foarte cunoscut ca fiind un factor foarte important în menținerea și în păstrarea procesului de regenerare la nivelul articulațiilor și atunci când e nevoie chiar accelerează procesul de refacere a articulației respective și nu în ultimul rând este un foarte puternic protector, apărător al articulației, pentru că luptă cu multe din bacteriile care au tendința să vină și să distrugă cartilajul respectiv și aici evident că l-am asociat cu salcea și cu vitamina C. Vitamina C este cunoscută ca fiind o antiinflamatoare și antibacteriană. Salcea, așa cum v-am mai spus și la alte conferințe, este structura, scoarța de salcie, este cea care a dat formula pentru aspirină. Aspirina, de fapt, este făcută după o anumită porțiune, o anumită componentă din scoarța de salcie. Cu alte cuvinte, scoarța de salcie are mai multe elemente. Cei din laborator au luat unul din element, l-au reconstruit biochimic și au făcut aspirină. Deci, scoarța de salcie este un antiinflamator foarte, foarte puternic, deci ajută la imunitatea articulației, dar și drenează. Drenează foarte bine. Adică este o substanță care ajută la menținerea curățeniei articulației. Vitamina C, cu toții o știm, funcțiile sunt foarte cunoscute, dar vine la nivelul articulației ca să apere articulația, să o mențină curată și să putem să beneficiem de ea toată perioada vieții noastre. Cealaltă componentă, cealaltă prezentare sub formă de capsule, vedeți că aici avem elemente ușor diferite. Dacă cealaltă era cu o structură antiinflamatoare mai puternică, avem aici o structură care, de exemplu, alga calcaroasă, o avem și aici, da? Deci hrănește, așa cum vă spuneam. Aici avem un element nou, și anume tămâia. Dacă, de exemplu, aveți ciocuri la nivelul articulațiilor, fie că sunt la picioare, la coloană sau în orice altă zonă, folosind capsulele artro, aveți posibilitatea să dizolvați, că tămâia asta face, dizolvă acolo unde prinde excesul de depuneri de substanțe de care organismul nu are nevoie și topește ciocurile. Sau tendința de acumulare a acelor oxalați sau acelor substanțe sub formă de conglomerate, cum sunt ciocurile. Avem gheara diavolului care, la fel, ajută procesul ăsta de eliminare a tot ceea ce
este acumulat în exces la nivelul articulațiilor, are și rolul de a elimina ciocurile respective, este și un antiinflamator foarte puternic, dar el, ce mai face gheara davului este să faciliteze procesul de sinteză a substanțelor necesare articulației pentru a se putea hrăni. Cu alte cuvinte, este un facilitator sau un catalizator al proceselor biochimice din interiorul articulației. Cum avem, din nou, turmericul evident, care, v-am spus, face toate cele 4 procese, și măslinul, care hrănește, lubrefiază într-o anumită măsură, și e ușor să vă gândiți la uleiul de măsline care lubrefiază o încheietură oricare, chiar balamau, ca să spunem așa. Deci, pe lângă faptul că lubrefiază acea articulație, o și apără, pentru că știți că măslinul are o capacitate antibacteriană și antivirală foarte puternică. Acestea sunt elementele. Vedeți că în Artro, cu 3 tipuri de substanțe, am pus alga calcaroasă, care hrănește și aduce tot ce trebuie acolo, și inclusiv substanțele catalizatoare. Am pus tămâia în cazul în care există depuneri, să poată să topească tot ce acolo, și gheara diavolului, care, pe lângă faptul că ajută procesul de hrănire, realizează și protecția articulației respective. Acestea au fost elementele pe care am vrut să vi le prezint despre articulații și aceste produse, Artro sub formă de pulbere, Artro sub formă de capsule și Artro fără bromelaină, cele 3 plântuțe în interior. Și cum vă spuneam, Artro sub formă de pulbere o recomand atunci când, de obicei, deja articulația suferă și există un proces inflamator la nivelul respectiv, cu durere și toată simptomatologia respectivă. Cea sub formă de capsule este atunci când sunt anumite depuneri, când avem nevoie de o anumită curățire a articulației, dar și de hrănire a ei, astfel încât puteți sesiza, să spunem, adresabilitatea când să luați